Vorbim foarte serios, după cum ați discutat până acum, ați văzut un singur lucru clar, că singurul partid care chiar în care este PPDD. La celelalte partide încă se mai discută, se vor hotărâ probabil mai târziu. Mă tem că PSD-ul domnului Mădălin Voicu își va alege candidatul în persoana domnului Ponta chiar cu o zi înainte de depunerea oficială a candidaturii, pe modelul Tolo Traian, dar vorbind acum și mai aplicat, vreau să vă spun următoarele lucruri. Domnul Victor Ponta, în persoană, a spus că finala se va juca, a spus acum câteva zile, că finala se va juca între domnul Crin Antonescu și subsemnatul. Sigur că atunci încă nu se certaseră, dar dacă nu va fi așa, probabil că finala va fi revanșa de la Târgu Jiu, adică Ponta Diaconescu. E clar că candidatul USL sau candidatul PSD se va clasa pe primul loc în turul întâi, asta este evident. E clar că, și ce a spus Mădălin Voicu puțin mai devreme, lumea așa de puțin informată și de naivă, încât dacă mâine ar fi alegeri prezidențiale, probabil că candidatul USL ar câștiga, poate chiar din primul tur, dar sigur din turul 2. Pe de altă parte, e foarte, foarte clar că e complicat să fie un trecut de candidatul UDMR, de candidatul PDL sau PMP sau toate celelalte formațiuni politice, dar pot să fie un trecut de candidatul PNL în cazul în care USL se va rupe în cele din urmă. A, interesant. Așadar, vă e frică mai mult de Crin Antonescu sau de Victor Ponta? Eu sunt inginer la bază, nu doar ziarist, și sunt foarte fair play. Situația e în felul următor. În primul tur, vă spun de pe acum datele extrem de, sau mă rog, aproximative, candidatul PSD va lua între 35 și 40%, fiindcă atât a luat de 23 de ani încoace. Tot timpul PSD a avut candidat la alegerile prezidențiale. Nu știu cum de n-a, numai Crin Antonescu poate să creadă că la anul PSD nu o să aibă candidat. Atâta timp cât trăiește Ion Iliescu, cât trăiește Mădălin Voicu și ceilalți fondatori ai PSD, n-are cum PSD-ul să n-aibă candidat. Ar fi ca și cum PPDD n-ar avea candidat la președinție, sau ar fi ca și cum UDMR n-ar avea candidat la președinție. Deci o să fie când copil, ca să crezi că PSD brusc, când e în vogă maximă, n-ar mai avea candidat. Apoi, problema a doua. Dacă USL rămâne unit, este clar că eu voi juca finala cu USL și am o șansă teoretică, fiindcă putea face o alianță cu cel de pe locul 3, teoretic vorbind, voi putea face o alianță în timp ce USL nu mai are cum să facă alianță cu cel de pe locul 3. Așa, după cum știți, de 23 de ani încoace, locul 3 a hotărât cine câștigă în finala la președinție. Locului 3, de regulă, îi se promite postul de premier, postul de președinte al Senatului, mă rog, și păi alte și cine locuri. Să fie, domnule Diaconescu, locul 3? Să ne gândim, Elena Udrea spune astăzi că nu exclude o candidatură. E foarte posibil ca Elena Udrea să fie pe locul 3, sau mă rog, candidatul PDL-ului, logic ar fi să fie pe locul 3. Dar după cum vedeți, la ei lucrurile sunt foarte bune din punctul meu de vedere și foarte proaste din punctul lor de vedere. Ei sunt foarte fragmentați, înțeleg că va candida și MRU, poate va candida și domnul Blaga, mai candidează și Elena Udrea, spre bucuria mea și a celor din PPDD. Pe de altă parte, nu mi-ascund bucuria de a vă spune că domnul Oprescu va candida cu siguranță, așa cum a făcut-o și acum 4 ani. Mă bazez mult pe candidatura domnului Oprescu, fiindcă atât cât va lua el ca și independent 4, 5, 7%, va lua din voturile domnului Ponta sau domnului Crin Antonescu, după caz. Domnule Dan Diaconescu, există totuși o strategie în piață, cum că USL-ul, dacă va rămâne în această formulă, ar susține de fațadă candidatul Crin Antonescu și, în fapt, la nivel local, organizațiile ar susține un alt candidat, poate un independent de genul Sorin Oprescu. Da, e valabilă ipoteza asta, cum mi se pare? Din cele trei scenarii pe care vi le-am expus, care sunt și maxim posibile, nu cred că mai există un al patrulea scenariu, sincer, mie, că dacă m-a sunat și m-ați întrebat, mi-ar conveni să mă întâlnesc cu Crin Antonescu în finală. M-aș baza, repet, pe un PSD care prima oară în viața lui nu are candidat propriu. Mă bazez pe faptul că alegerile fiind undeva în decembrie, în general, votanții PNL pleacă la munte să se dea cu schiurile sau prin la Austria. Chiar toți așa, domnule Diaconescu, și văd aliniație, toți cu schiurile în picioare. Dar scorul foarte proaste. Cei de la PNL schiază. PNL-iștii, dacă vă uitați în teritoriu, au mai puține sedii decât PPDD-ul. Am făcut o numărătoare exactă, deci un partid destul de slab articulat din punctul de vedere. Sunt undeva cot la cot cu noi și cu PDL-ul la capitolul ăsta, în timp ce PSD conduce
autoritar ostilitățile. PSD știe cum să câștige alegerile, vezi cazul de la Târgu Jiu, acolo unde nu se dau înapoi de la a cumpăra voturi, de la a face orice ca să câștige. Din ce peneliștii sunt destul de regulamentari, joacă în limitele regulamentului. Bun, domnule Diaconescu, dar dacă toți sunteți hotărâți să candidați, presupun că aveți și un program, adică ce ne prezentați așa din postura de candidat la prezidențiale? Pentru că vreau să văd și proiectele. Domnul Diaconescu, dacă partidul nu vă votează ca și candidat, ce faceți? Ce să facem? Candidez pur și simplu. Problema e că eu oricum am o șansă istorică. De ce? Poporul român de la Ion Rațiu încoace, Dumnezeu să iertă, nu s-a mai întâlnit cu asemenea variantă. Fiindcă, repet, eu reprezint cu totul și cu totul altceva. Eu sunt cel care spun că rata politicii de dobândă monetară, dacă coboară mâine la 1%, România renaște. Rata asta stă la 5,5%, nimeni nu discută despre ea și ne ducem cu toții la fund. Eu sunt cel care spun că trebuie să facem un fond național de suveranitate, să ne luăm petrolul înapoi, aurul și gazele de schist și să facem un mare fond cu mulți bani, bani pe care să-i înmulțim așa cum se înmulțesc banii în orice bancă. Poți să te întreb ceva? Clare, oricând mă puteți întreba. Ce, dar asta vreau să spun. Eu ofer, sunt opusul candidatului USL sau opusul candidatului PDL. Bun, normal că ești opusul, pentru că, de fapt, ești opusul tuturor, pentru că tu vrei să mergi pe un culoar pe care ți l-ai ales și care exact crezi tu că îți va aduce avantaj. Nu, dar nu numai atât. Eu reprezint o televiziune închisă, singura televiziune închisă în momentul ăsta în România. Și ăsta e un avantaj, și al nostru. Dar vreau să te întreb altceva. Spune-mi, tu îți imaginezi că dacă ai să candidezi, singurii care vor fi de acord cu o candidatură a lui Dan Diaconescu sau care te vor vota, cum să spun eu, nu numai vulgul, vorbesc de cei care gândesc candidatul Dan Diaconescu, îl gândesc ca virtual președinte, o să fie de acord că vorbeai despre niște reguli pe care vrei să le impui, niște scăderi de impozite, de taxe, bogățiile țării și așa. Tu crezi că noi decidem astăzi, indiferent cine ar fi, Băsescu, Ponta, Boc, Iliescu, începând în, la jumătatea anilor 90, crezi că noi decidem singuri a cui e țara asta? Sau îți imaginezi așa că suntem ca niște haiduci care luăm de la bogați și dăm la săraci? Că mi se pare primar, așa, primitiv gândire. Aveți dreptate, dar asta nu înseamnă că nu trebuie să încercăm. Nu e vina mea, stați puțin, nu e vina mea și nici a Mădăline și nici a lui Mădălin Voicu, că noi ne-am transformat între timp într-o colonie americană sau, dacă vreți, germană. Dragul meu, dar nu e vorba despre americane, nu e vorba despre colonie. Noi avem, istoric vorbind, niște tare. Sunt niște cutume de 2080 de ani. Noi am fost independenți doar în perioada lui Mircea cel Bătrân și o perioadă pe vremea Hohenzollernilor. Să revoluționeze, înțeleg. Păi nu, dar așa e românul făcut. El trebuie să se vândă, el trebuie să aibă stăpân, el nu știe să se conducă singur. Mie îmi spuneți de trădări, la ce trădări am avut eu în partidul meu în ultimele luni. Asta e, degeaba avem problema calitate. E că, domnul Mădălin, eu vin din exil, da? Eu am fost exilat de regimul dumneavoastră politic și să știți că în străinătate românii, ca și comunitate, sunt receptați în marea lor majoritate ca fiind foarte muncitori, foarte corecți, foarte cinstiți. Afară, ei, da. Aici, în România, apar puturoși și hoți. Păi asta spun. Dar în străinătate nu mai aruncă țigările pe jos. Afară sunt muncitori, afară sunt conștiincioși și afară sunt disciplinați. Cum intră în țară, arunc sticlele sau peturile pe geam, aruncă țigările pe geam, îți scot centura de la mare. Pentru că probabil că nici legile nu sunt suficient de dure. Într-o autostradă foarte lată cu patru frenzi, cum e în Ungaria, intri pe niște gropi în România. Gropi care nu sunt de asemenea din cauza noastră. E adevărat. Țara e ca și atare. Dar, repet, ceea ce eu propun politic vorbind, eu propun un guvern simplu după model elvețian, în care chiar dacă PPDD va câștiga alegerile, să zicem cu 35%, iar PSD va avea 30% sau PDL 20%, toate partidele să aibă reprezentare în guvern, în procentele pe care le obțin la alegeri. Are UDMR 5%, ia 5%, națională, da? Au romii 3%, iau 3% din postul și așa mai departe. Da, așa este în Elveția, funcționează de 200 de ani și cred că și de asta Elveția e peste noi cu mult, da? Deci eu nu vreau decât să aplic ceea ce se întâmplă bine în alte țări, este foarte simplu, vreau să lucrez cu miniștri de import, în sensul că sunt români cu dublă cetățenie care au dat lovitura în străinătate și care ar putea lucra pentru noi pro bono sau pe niște salarii ok în România o perioadă de un an sau doi. Sunt banchieri mari prin Monte Carlo care sunt de origine română, banchieri mari prin Londra care știu a înmulți banii. Noi nu trebuie decât să le oferim niște bani, banii din borduri pe care au furat anul ăsta cei din USL și cei din PDL, aceeași mizerie, să le dăm pe mâna unor banchieri internaționali care să-i înmulțească și apoi noi să dăm la pensionari. Dane, și la copii frumos, învață-mi
din România. Învață niște slogane noi. Caută nu învăț, ne. Ba da, mă, bă, dar e deja perimat, Dani. Eu îți dau un sfat prietenesc, nu politician. Cei din piața, universității astăzi, domnul Voicu, tot asta spun. Au ajuns și ei la concluzia, în sfârșit, că USL și PDL sunt aceeași mizerie. Dar fiindcă nimeni nu se aștepta. Dar aș interveni și eu. Așa, eu am prieteni, doar o secundă. Țineți-vă ideea, că știu că e foarte bun. Eu am prieteni care au votat cu USL și care astăzi vin și îmi spun, Dani, iartă-ne că am fost niște proști, că am fost niște dobitoci. Și eu le-am spus că dacă ei cred că trebuie să voteze USL foarte bine, i-am întrebat pe ce se bazează acum 2 ani când au votat USL și mi-au spus că auziți ce mi-au putut spune. Și mai sunt și prieteni din anturajul meu. Că ăsta e un partid nou USL, auziți ce glumă proastă, și că e condus de un tip din generația tânără, de Victor Ponta. Păi Ponta a fost ministru de 2 ori în guvernele lui Băsescu și în celelalte guverne, deci e tânăr, sigur, doar în buletin, dar nu și ca experiență politică, a condus țara împreună cu ceilalți și cum să te aștepți și la ceva bun de la niște oameni care au dat cu țara de gard în ultimii 20 de ani? Domnule Diaconescu, aș vrea să vă întreb cum vi se pare limbajul prezidențiabilului Crin Antonescu, pentru că în ultima perioadă s-a lansat într-un tip de declarații cu un limbaj ceva mai colorat, încearcă să obțină și partea electoratului, nu știu, cea care e mai mult deschisă spre astfel de cuvinte gen parșivel, chiloței, încearcă să intre în popor, să fie de-al poporului, că dacă da, intră cumva într-o zonă pe care se luptă mai multe personaje politice. Bine, acum, cum spuneam mai devreme, spre bucuria mea, domnul Crin Antonescu, e clar că într-o scădere de formă accentuată, dânsul a spus acea vorbă mare acum un an că se retrage dacă Băsescu se întoarce la Cotroceni. Nu s-a retras, nu și-a ținut cuvântul, dar ușor, ușor încearcă probabil să se retragă altfel, într-o manieră mai elegantă. Ce am constatat după toate bancurile pe care și eu le-am lansat cu dormitul lui, până foarte târziu și cu perna pe care și-a luat-o la Cotroceni, am constatat astăzi, mă rog, la artere, eu mi-am dus fata la școală la inaugurarea anului școlar, cum și-au dus toți părinții dimineața, la 8 dimineața a fost începutul anului școlar. E, unde, la școala unde domnul Crin Antonescu și-a dus copilul, anul școlar s-a deschis după amiaza, pe motiv că domnul Crin Antonescu nu se putea trezi dimineața. Nu e un banc, verificați, la ora 14, domnul Crin Antonescu a deschis anul școlar la școala unde învăța fiica sa. Sigur, fiica n-are nicio vină, dar nu cred că putem ajunge în situația ca țara să fie condusă doar după amiază sau doar pe seară, fiindcă dacă izbunește un război dimineața, noi o să avem o mare problemă cu domnul Crin Antonescu președinte. Este adevărat că în România nu poate fi președinte decât cineva cu Escu și în cazul ăsta doar eu, Crin și Oprescu avem o șansă, dar nici să ajungă Crin Antonescu președinte, ar fi culmea culmilor. Plus de asta, el a mai fost 40 de zile președinte. Mi-au spus cei care lucrează în Palatul Cotroceni că singura grijă a fost să-și facă poze în toate birourile, în biroul MOV, în biroul albastru, în dormitorul nu știu care. A fost foarte entuziasm. Știind că nu se mai întoarce acolo, nu? Da, exact. Poate și-a făcut vreun album cu Dar, repet, eu mă rog în fiecare zi, de când mă trezesc până seara, sunt un om foarte